Și bine ați venit la primul meu video cu Survival Guides pe Minecraft 1.11.1. Da. Ce vreau să vă mai spun? Pe mine mă cheamă Adi. Da. Ok, m-a întrebat dacă fac un pun, nu vreau, cred că o să rămân după aia. Da, ce să vă mai spun? O, este hacker. Mi-e frică. Ok. Da. Ce să vă mai spun? Da, sper că mă aud bine. Sper. What? De ce? What the fuck? What? De ce nu mai intră nimeni pe mapă? Și că nu continuă să fuck. Am mai intrat unul. Da. Ce să mai spun? Am 14 ani. Da, nu. 11, what the fuck? Am topor și armură. What the fuck? Bă, mersi, cine? Nu știu cum au apărut. Dar cine mi-a dat conveni. Bă, tu ești intim cu mine. What the f... L-am omorât. Eu distrug pe toți. Începe. What? Go! Apă acestul ăsta. Deschide-te, what the fuck? Nu se deschide, fuck. Aici se deschide. Nu văd nimic. What the fuck? Dai, dai. What the fuck? Dai, mă, el. Dai în asta. What the fuck? Păi, da și umbra. Nu pot. Uite, uite. Mă omor. Nu cred. Da, și cam atât a fost și cu acest episod. Eu am fost Adi.